Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Meme și astăzi voi face citirea pentru energia lunii noiembrie, pentru toți cei care au soarele, luna și ascendentul în semnul astrologic Balanță. Haideți să vedem ce aduce energia pentru voi și care este tema principală a lunii noiembrie, energetic vorbind, de care voi vă puteți ajuta. Pentru Balanță, mesajul principal este purificare. Și aici vă puteți ajuta de semnul astrologic al Gemenilor. Avem numărul 41 sau cifra 4, cifra 1 luate separat sau cifra 5 ca și întreg. Aici avem o poțiune din aceea magică, da, un amestec, ceva lichid. Aveți nevoie să vă purificați, aveți nevoie de lichide, aveți nevoie de o atenție sporită pe zona voastră emoțională, aveți nevoie să vă eliberați de o încărcătură emoțională care nu vă mai servește în legătură cu stabilitatea voastră și cu curajul de a schimba ceva în viața voastră. Haideți să vedem cum rezonează acest îndemn către purificare cu voi pentru luna noiembrie. Zona de relație, zona de plan material și plan emoțional sau sănătate. Este o zi cu mult soare pentru voi astăzi când fac citirea. Să vedem la zona de relații. Avem pusnicul sau eremitul, avem regina de cupe și avem roata. Eremitul vorbește despre purificare, despre curățenie emoțională și despre o închidere de ciclu. Dragile mele balanțe, voi în această lună puteți să vă reorganizați, să vă restabilizați cumva viața de cuplu, relațiile pe toate planurile. Închideți în mod evident aici un ciclu care a fost posibil nefavorabil sau posibil favorabil, de ce nu? Un ciclu de 6 luni, ceva ce ați început acum 6 luni, ajunge la un apogeu al manifestării pe parcursul acestei luni și va fi în beneficiul vostru această închidere și acest nou început. Aveți aici o susținere emoțională, intrați pe o vibrație energetică favorabilă a iubirii și a intelectului. Cumva veți avea parte de un echilibru între emoționalul și mentalul vostru, ceea ce vă ajută să mergeți mai departe către lucrurile care vă sunt, și pun ghilimele, predestinate. Unii dintre voi posibil să semnați niște acte care au legătură cu relația voastră, să manifestați, exact cum am spus, ceva ce v-ați dorit acum 6 luni. Regina de spade vine aici pentru voi ca să aducă claritate mentală, ca să aducă curățenie în limbaj și ca să vă spună să vă domoliți un pic la nivel mental pentru a putea lăsa emanația sufletului să vorbească. Regina de cupe este cineva care a trecut prin foarte multe, care are experiență în relații și care acum își poate deschide sufletul către armonie. Veți găsi o informație, veți afla o informație care vă ajută să vă descărcați sufletul și să faceți un pas înainte către o relație armonioasă, fix așa cum vă doriți. Și avem lumea, se repetă acest mesaj. Aici avem roata norocului și avem lumea aici.
dar iată că este tema cerbului aici foarte puternic. Dragii mei, pe întreg parcursul lunii noiembrie vă veți simți foarte bine în relațiile voastre, veți primi recunoaștere. Este ca și când vocea voastră este în sfârșit auzită și veți avea parte de armonie și de frumos. Aveți posibilitatea să vă eliberați de o situație care posibil să vă fi produs încărcătură energetică nefavorabilă și să intrați pe un alt drum benefic vouă sau să se schimbe ceva în relația voastră pozitiv. Mi-a căzut din pachet regele de bâte. Dragii balanțe care nu sunteți într-un cuplu, pentru voi posibil să întâlniți o persoană nouă, o persoană pasională, o persoană foarte determinată și foarte cuceritoare, alături de care să faceți pași împreună, să intrați într-o relație benefică și fructuoasă. Voi veți avea energia reginei de spade, iar ei vor avea energia regelui de bâte. S-ar putea ca la început să pară că lucrurile nu se așează foarte clar aici, însă, dacă ați fost într-o relație de trio amoros, acest lucru iese la iveală, se clarifică și se închide acest ciclu, iar persoana la care poate voi vă gândiți s-ar putea să finalizeze un divorț sau pur și simplu voi să găsiți o modalitate prin care să întoarceți în favoarea voastră lucrurile pe parcursul energiei noiembrie. Este o lună profundă, este sub arhetipul Scorpionului, care spune: scot la lumină tot ce nu a funcționat pentru mine, purific tot și dezvolt mai departe într-o stare armonioasă. Aici la relații avem ca semne foarte puternic semnele de aer, semnele de apă, Fecioara, planeta Jupiter, care va expanda foarte puternic o dinamică de relație avantajoasă pentru voi, și Leul. Puteți să cunoașteți pe cineva într-un semn astrologic de foc, să știți. Bun. Pe plan material avem Luna, avem Pajul de cupe și 5 de monede. Pe plan material vă faceți griji în legătură cu banii voștri, cu bunurile voastre materiale, care sunt cumva amânate. S-ar putea să aveți un mic conflict interior în zona aceasta a finanțelor, pentru că datorați ceva. Cu siguranță veți reuși și veți găsi o formă și o modalitate să ieșiți din această, să-i spunem, încurcătură, pentru că Pajul de cupe vine și vă spune că aveți oportunitatea să găsiți sprijin de la cineva drag. Regina de cupe aici spune că există progres și că dacă vă doriți bani pentru o achiziție pe care, nu știu, aveți în minte de mult timp, veți reuși să faceți acest lucru. Iar roata norocului spune că provocările financiare vor fi de scurtă durată și că veți reuși să duceți la bun sfârșit, iată, cu soarele, tot ce vă doriți voi în această lună. Veți trece peste un mic impediment financiar pe care îl aveți la început de lună, veți primi un sprijin, cineva vă ajută, cu o vorbă bună, cu un sfat, cu suport, cu sprijin, iar din a doua jumătate a lunii noiembrie lucrurile se stabilizează pentru voi foarte puternic și iese soarele. La stare emoțională vă confruntați cu posibil o stare de nervozitate, posibil oboseală, pentru că doriți să înaintați, să faceți ceva care se mișcă foarte încet. Fie că așteptați niște rezultate, fie că vreți să vă vindecați de ceva, fie că vreți să vă simțiți mai bine. Voi aici căutați o soluție
pentru starea voastră emoțională, pentru sănătatea voastră, pentru care trebuie să luați acțiune și nu mai puteți amâna. Dacă aveți provocări medicale, nu le mai amânați. Dacă vă simțiți cumva bolnavi, răciți, etc., nu mai amânați. Orice se întâmplă aici nu mai suportă amânare. Trebuie să luați acțiune indiscutabil. Iar aici la sănătate, ia uitați. Da, aveți ceva provocare medicală care vă va retrage cumva din acțiune și pe voi vă încurcă această treabă, nu vă place să fiți bolnavi, nu vă place să nu vă puteți mișca, nu vă place să stați în pat, efectiv. Dar trebuie să acționați voi. Veți înțelege când lucrurile acestea se vor petrece. Dacă se petrec, evident. Iar aici avem, puteți primi sfaturi, avem o femeie matură care spune că puteți să vă tratați în cazul în care nu vă plac tratamentele alopate, puteți să vă tratați cu ceva naturist, dar va fi nevoie de repaus. Pentru voi, dragii mei, în luna noiembrie, să știți că este o lună de repaus, este o lună de regenerare, este o lună prin care să vă încărcați, da, energia, să vă încărcați aura, să vă încărcați sufletul și mintea. Din nou, se repetă 2 de bâte. Clar aveți nevoie să luați o decizie, voi așteptați ceva, dar în loc să așteptați, mai bine acționați. La capitolul relație, ieșiți din acel ciclu despre care vorbeam ca până acum. Asta înseamnă. Se produce o schimbare la nivel de relație benefică vouă. Ceva ce vă doriți voi, da? Cu pași mici, lucrurile se îndreaptă înspre bine și la voi va fi cheia. Ceva din ce voi veți face, ceva din ce voi veți descoperi, ceva din ce voi veți gândi. Faceți o descoperire care este o reușită pentru voi și înlăturați această rămășiță din viața voastră pentru a o regenera. Viața voastră amoroasă se regenerează în luna noiembrie. Aici, la capitolul plan material, dacă pare acum, da, un mic îngheț, săgetătorul care este guvernat de Jupiter spune că veți avea noroc să topiți gheața, noroc să spargeți gheața, veți sparge gheața într-o privință favorabilă vouă, da? Se dezgheață cu soarele aici. Apare o soluție care vă ajută să închideți o datorie, un ciclu, să vă regenerați bugetul. Nu este un moment oportun pentru voi, pentru cheltuieli majore și neprevăzute. Iar aici, la sănătate, veți avea susținere, da? Și potcoava noroc, deci aveți niște talismane de noroc pur și de protecție divină și planeta Saturn, care spun, dacă tu nu te îngrijești de tine și de corpul tău, suporți consecințele. Drept urmare, avem cartea 2 de bâte care se repetă de 2 ori și care spune trebuie să alegi să iei o acțiune ca să te simți tu mai bine, să nu te îngrijorezi. S-ar putea să fie ceva de genul, of, dacă mă duc la doctor mi-e groază de ce aud. Schimbați asta. Bun. Și mai avem o carte oracol ca sfat general. Ciocanul, care spune sabotaj, să nu vă mai sabotați, să prindeți curaj luna aceasta și să închideți, să purificați, să tăiați, știți cum e, ce e uscat de la rădăcină, pentru a reclădi, pentru a fi mai persistent și pentru a lucra voi, pentru a vă pune amprenta voi asupra destinului vostru. Aceasta este citirea pentru voi. Mă bucur mult că v-am avut alături, să aveți o lună noiembrie plină de armonie și de iubire și să fiți sănătoși. Vă îmbrățișez. Pa, pa!